ați făcut voi în spațiul ăsta? Vă mai amintiți la ce ați participat voi? Eu la de toate. Așa? Pe rând. Pe rând. Am bătut cuie. Am vopsit, ne-am murdărit. Roata. V-ați murdărit. Parcă mi-amintesc cine a făcut modelele. Eu și cu o prietenă, dar ceilalți le-au distrus. Deci ai făcut modelele cu șabloane și cu spray-ul. Și eu am văzut din apă, m-am făcut cu sigurată. Ok. Asta, nu? Mai mult ați vopsit. Da? Vreau să vă întreb. Totuși, chiar dacă s-au mai stricat de aici pe acolo, voi sunteți mândri că ați participat la treaba asta? Da, da. Da? Ați mai face asta încă o dată? Da. Chiar da. Și cu... Da? Din dacă tot sufletul așa. Eu nu am făcut, pentru că nu am fost. Și... N-am făcut. Și-ți pare rău. Și dacă am mai face treaba asta, ai vrea să participi. Eu aș face dacă n-am mai timp. Înțeles, deci ai vrea să schimbăm cea oriunde. Poftim? Aș face oriunde. Ce n-ai face tu? Oriunde. Deci ție ți-a plăcut. Pot să vă întreb acum care... ce v-a motivat pe voi să veniți să ne ajutați? Am frică că s-a fi ok. Eu nu am fost, dar vreau să știam că o să și stau în el. Aha. Practic, tu ai vrut să... Participi. Să participi ca să ai tu un spațiu mai frumos unde poți să-ți petrești timpul cu prietenii. Da? Da? Ok, mi se pare o motivație foarte bună. Ceilalți, uite, de exemplu tu, de ce ai vrut să ne ajuți? Să fie foarte frumos. Să fie foarte frumos. Mm-hmm. Da. Și-ți place ce ai ieșit? Știu că tu nu ai participat. Da, eu n-am participat. Ba da, ai participat. Mihai, ok, dar să zicem dacă ai fi fost aici, ai fi vrut să ni te alături și ce ți-ar fi plăcut să faci? Că să pictez, să aranjez. Și nu știu dacă mâine am venit să mai adăugăm ceva. Ce crezi că... Ar fi bine. Ar fi bine să mă vedeți. Eu mă părăm cu stică, nu bine. Nu știu, chiar nu știu. Ștefan Alexandru, este numele meu, stau pe strada Viitorului la 104. Ok, după cât îmi dau seama, asta e foarte aproape de acest spațiu. Da. Înainte să amenajăm ceva aici, foloseai acest spațiu? Da. De ce? Poți să ne spui și de ce? Era amenajat, nu aveam bănci, nu aveam cu ce să stăm, era inutil și plin de restul. Ok. Am observat că în timp ce am venit să facem diverse schimbări aici și ne-ai văzut cu materialele împrăștiate prin tot parcul, ai fost unul dintre oamenii care și-a oferit ajutorul. Care a fost motivația ta pentru a face acest lucru? Este normal. Vreau o schimbare în cartier, un pic de culoare, să spunem, și o idee foarte bună. S-a părut o idee foarte bună și ai vrut să o susțin. Crezi că ceilalți locuitori ai zonei au aceeași părere ca tine? Sigur. Eu în zona văd mai des oameni profitând de acest spațiu și atunci da, a fost chiar de extraordinar. De ce să... Poți să ne spui și ce ai observat, cum ai observat că folosesc oamenii acest spațiu? Adică ce fac efectiv? Că țin schimb la o bere, la o cafea, ceva normal, nimic, ești din pământ. Poftim. Și dacă ai avea o concluzie, nu știu, un mesaj pentru alți oameni care... Ai recomandat să se implice în astfel de proiecte sau, nu știu,
Da, aici e mai dificil cu să implice, dar e o schimbare. Și ar trebui să vadă pe un lucru util, nu o chestie în spațiu mult, vreau să-l transforme un loc de joacă pentru copii, deci în bancă, orice e bine venit în orice zonă al turiștilor. Un spațiu mort, poți să-l transformi oricând în ceva ce este util locuitorilor zonei. Bine, mulțumesc mult pentru interviu. Bună ziua! Știu că locuiți în zonă, pentru că am vorbit și când construiam noi aici. Puteți să ne spuneți mai exact unde locuiți în zonă? Stai, vreau să mergi și eu, chiar pe viitor. Chiar pe strada viitorului. Chiar pe strada viitorului. Am locuit pe străduța aia acolo. Nici pe dacă m-a dat afară, tot timp m-a băgat acolo. Sunteți, locuiți aici de mult timp, să înțeleg. De 30 de ani. Foarte bine. Nu, tot cartierul. Da. Ați spus că locuiți aici în zona de 30 de ani. Puteți să ne spuneți mai multe despre cum era spațiul ăsta, de exemplu, acum 4 ani? Acum 4 ani, acum 10 ani, când am venit aici, era un parc. Un parc? Un parc. Și ce avea? Iarbă, flori? Iarbă, dar astea nu era. Pavajul ăsta a fost mis. Ok, și înainte să venim noi, cum era spațiul? Mamă, păi tot la fel era, dar intrați câinii, că înainte nu erau câini atât de mulți. Ca să iați cu ei pe stradă să facem sub pas. Copilașii n-am ce să zic, ei se jucă odată, dacă are niciun fel. Eu cunosc mulți pe aici. Traversezi odată sau vii să-mi dau trei palme? Cât mega pixele are? Nu știu. Deci sunt copiii aici în zonă care folosesc ca spațiu de joacă. Da, sigur, vin și copilașii. Fac mizerie, uite, pâine, face aici tot una la porumbie, dar nu se poate. Ce dacă îmi fac pe mine porumbii? Și, de exemplu, dacă îmi face astfel de inițiative în alte locuri, ați dori să, nu știu, să participați, să ne întească ceva? Parte, nu. Dacă ar fi acolo, dar acolo e parte. Dar atunci când făceam aici construcția, ați venit la noi și ne-ați lăudat și ne-ați spus că facem inițiativă foarte frumoasă și că vă place. De ce ați considerat că este nevoie să ne spuneți asta? Era până să veniți voi. Da. Și acum considerați că s-a mai curățat locul? Păstrează ei. Păstrează un pic mai mult? Păstrează ei, chiar că vine cu pâine. Ce-i vrei? Știi că... A, da? Au venit și curăță? Sunt de ăștia care... Femeie, nu mai sunt. Nu te leagă. Bine. Haideți la bloc odată. Care e abar n-are. Iartă și de curățenie. Uite pe moșilor pe colare. Poate... Să ne
pozitiv al celor care se bucurăță după în urma animalilor. Fabulous. Nu, mulțumim pentru acum suport. Acum o să plecăm un pic, foarte un pic, mergea să-i facem plăcerea lui Pitic. Nu știu, după aia ne întoarcem, dacă vă găsim aici. Da, ok, vă așteptăm. Super. Am înțeles. Vreau să vă mulțumesc foarte mult că ați stat de vorbă cu mine. Și... dacă avem limbă, să vorbim. Dacă nu avem, nu vorbim. Sper să vă găsim spațiul ăsta cu mai des și să mi-e frig. Mai departe, dăm și lor, stai aici, mai avut în casă, hainiță. Aici, la fel. Cum se oprește? Mihai. Scopul meu e... practic am deschis pizzeria asta aici. Ok. Am văzut locul acesta înainte să deschid pizzeria și mi se părea un loc foarte abandonat. Da. Acum îmi place foarte mult ceea ce ați creat aici și ce ați făcut. Vă pot ura baftă în continuare pentru ceea ce faci și chiar îmi place ce ați făcut. Ok, mulțumim frumos! Știu că am discutat cu tine chiar în momentul în care am venit în prima zi aici. Și ne-ai susținut și moral, dar și ne-ai oferit un ajutor să putem face aceste activități. Dacă ai putea să-mi spui ce anume te-a motivat să ne ajuți și să te implici în realizarea spațiului? Mi-a plăcut ideea asta copiii, mi-a plăcut ideea de a sta cu un grup de prieteni, mi-a plăcut chestia și am vrut o schimbare aici, vreau să fie mai frumos, să fie mai... Oamenii chiar, să vină să mănânce o pizza în aer liber, să... Da, nu neapărat pentru pizza, dar să fie altceva, să okay. Fie mai frumos. Deci tu crezi că dacă schimbăm un spațiu, asta ar putea să ajute la un moment dat să se schimbe și întreaga zonă? Da, și întreaga zonă. Da? Da, asta cred. Foarte interesant. Și e foarte interesant să schimbi o zonă. Da, să-mi dai seama că ai făcut ceva. Ok. Dacă noi am continuat și acest proiect și am realizat să încă 100, 1000 de ani. Și să mergem tot înainte. Da? Ai vrea să ne te alături inițiativei noastre? Da, da, da. Perfect, o să ținem minte asta. Da. Avem și pe camera și putem trece mai departe.